Dragii mei, aseară la 12, când am terminat cu lucru, am zis: Doamne, ce ar trebui să vorbesc în seara aceasta celor de la Baia Mare? Și Domnul mi-a spus titlul mesajului și vi-l spun și vouă: un virus mai periculos decât coronavirus. Dragii mei, m-am uitat în Biblie și întotdeauna apostolii, Domnul Iisus a folosit elementele acestea reale, de zi cu zi, pentru ca să transmită oamenilor un mesaj. Și vei spune, frate Cristi, dintr-o tragedie putem învăța ceva, dintr-o epidemie, dintr-un necaz? Vă aduc aminte că la Iisus Hristos ajung niște știri la un moment dat și îi spun ucenicii: ai auzit, Doamne, că un turn, turnul Siloamului, a căzut peste câțiva oameni? Ce a spus Iisus Hristos? Luca 13:5, eu vă spun, nu, ci dacă nu vă pocăiți, toți veți pieri la fel. Adică Iisus Hristos face ceea ce facem noi în seara aceasta, ia o tragedie și vrea să transmită un mesaj spiritual din tragedia aceasta. Și Iisus Hristos îi învață pe oameni, dragii mei, în ziua aceea, că a pieri e mai grav decât a muri. Toți oamenii mor, dar cei care mor nemântuiți pierd, și asta e o grozăvie. Și mă rog astăzi, Doamne, nu lăsa să se întâmple lucrul acesta între noi. Mai dau un exemplu de un necaz. Într-o zi moare unul din prietenii apropiați ai Domnului Iisus, Lazar. Și Iisus Hristos, dragii mei, din nou profită de tragedia aceasta și rostește unul din cele mai mari adevăruri ale Noului Testament, Ioan 11:25. Cine crede în mine, chiar dacă ar fi murit, va trăi. Ceea ce învăț de aici, dragii mei, este faptul că mântuiții trăiesc chiar și după moarte. Dragii mei, ne uităm în jurul nostru și foarte rapid vă spun că virusul acesta, coronavirusul, a atins până acum 80.000 de oameni pe glob infectați. Undeva la 3.000 de oameni au murit, spre 3.000 de oameni au murit. 24 de țări au declarat că au deja oameni infectați. Vor fi aici oameni în sală care vor spune: și poate fi ceva mai grav ca și asta? Poate fi ceva mai grav ca și epidemia aceasta care ne poate paște la orice moment? Îmi spunea frate Strugariu că în Suceava au găsit deja rafturi goale la magazine, în București oamenii au golit rafturile și este o panică mare. Dragii mei, vreau să vă spun că există ceva mai periculos decât această teamă de infectare. Există păcatul. Am un prieten care duminica trecută a slujit într-o biserică din România, un frate pastor. Și când fratele pastor l-a anunțat că este din Italia, cineva din sală a luat masca și a pus-o pe față. S-au speriat oamenii. Au venit la cu masca la biserică, fratele respectiv, și cineva chiar m-a trimis o poză, îl surprinzând această teamă. Dragii mei, vreau să vă spun astăzi, n-am venit din Italia, în primul rând, dar dacă între noi sunt frați din Italia, Domnul să-i binecuvinteze. Sunt gata să dau mâna cu ei la final. Pentru că vreau să vă spun ceva, nu se întâmplă nimic decât ce vrea Dumnezeu. El e în controlul universului. Nu? O creat apele, o creat munții, o creat tot. Și să-mi fie mie frică de un virus. Dragii mei, în această seară vreau să învățăm de ceea ce ar trebui să ne fie cu adevărat frică. Și vreau să vă spun la început, de ce virusul păcatului e mai periculos decât coronavirusul? 1. Coronavirus îți poate afecta trupul. Păcatul îți afectează și sufletul și trupul. Dacă poți, te rog să afișezi versetele care le voi citi foarte repede. Interiorul, da? Păcatul afectează interiorul. Psalmul 51:2 spune David: spală-mă cu desăvârșire de nelegiuirea mea și curățește-mă de păcatul meu. Vreau să vă pun o întrebare. Umbla David nespălat? Nu. David dimineața stătea în fața oglinzii, poate din baie, și se spăla, se curăța, da? Și mergea afară. Nu se referea la o curățire exterioară, dragii mei. Se referea la faptul că David într-o zi și-a dat seama că atunci când stau în fața Bibliei, eu îmi dau seama că sunt murdar pe dinăuntru, și psalmul acesta este scris după păcatul cu Batșeba. În primul rând, păcatul îți afectează interiorul, apoi păcatul îți afectează și exteriorul. Psalmul 32:3. Câtă vreme am tăcut, mi se topeau oasele de gemetele mele necurmate, căci zi și noapte mâna ta apăsa asupra mea. Cum apasă mâna lui Dumnezeu? Prin conștiință. Și sunt păcate, dragii mei, care provoacă un asemenea stres, asemenea frământări și tulburări atât de grave, încât îți poate fi afectat și trupul. Vreau să vă mai spun ceva. Păcatul, dragii mei, aduce sentința lui Dumnezeu atât asupra sufletului, cât și asupra trupului.
Și dacă este, îți este teamă de ceva astăzi, ar trebui să-ți fie teamă de Matei 10:28. Nu vă temeți de cei ce ucid trupul, dar care nu pot ucide sufletul, ci temeți-vă mai degrabă de cel ce poate să piardă și sufletul și trupul în ghienă. 2. Coronavirus te izolează de oameni pentru o vreme. Păcatul te va izola de Dumnezeu pentru veșnicie. Avem deja peste 1000 de oameni în carantină în România, ținuți în izolare până li se fac analizele. Încă avem un caz confirmat. Dar, dragii mei, mă gândeam așa pe mașină venind și meditam la virusul acesta, numai când ești bolnav vezi câți prieteni mai ai. Că pe Facebook și pe Instagram cu miile. Nu, că e ușor să dai like-uri. Dar spunea presa despre italianul acela de 71 de ani care a fost în județul Dolj, da? Sau în Gorj, nu mai știu exact. Și o să o întorci înapoi și l-o găsi cu coronavirus. Și acum a mers presa pe la neamurile lui și a zis, v-ați întâlnit cu el? A zis, nu ne-am întâlnit cu el. Nu te mai cunoaște nimeni niciodată. O zice cineva, zice, o veni și o zice, mi-a dus copilul, dar nu m-am întâlnit mai cu copilul. Cu el nu m-am întâlnit. El a fost wireless. Nu știu. Oameni buni, ascultați-mă ce vreau să vă spun astăzi aici. Ăștia-s oamenii. Când se întâmplă o problemă, uite-te să vezi când ești în spital, când te vizitează. Vreau să vă spun că am fost bolnav și Dumnezeu a fost lângă mine. Există cineva care rămâne lângă noi totdeauna. Dar revin la acest gând, dragii mei, coronavirus te izolează de oameni pentru o vreme, păcatul te poate izola de Dumnezeu pentru veșnicie. 1 Corinteni 6:9, nu știți că cei nedrepți nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu, nu vă înșelați în privința aceasta și iertați-mi faptul că citesc, dar virusul păcatului, dragii mei, se manifestă prin câteva lucruri care se văd. Și ascultați, nici curvarii, nici închinătorii la idoli, da? Tu nu poți să vezi germenele coronavirusului, dar prin febra aceea sau prin ceea ce se manifestă, îți dai seama că poți să fii bolnav din boala respectivă. De unde îmi dau seama că sunt bolnav de păcat astăzi? Nici curvarii, nici închinătorii la idol, nici prea curvare, nici malahii, nici sodomiții, nici hoții, nici celacom, nici bețivii, nici defăimătorii, nici răpăreții. Nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu. Dragii mei, eu n-am văzut iadul, să știți. Nu știu să vă descriu cum arată iadul. Din Biblie putem înțelege că e groaznic. Dar ceea ce vreau să vă spun astăzi este că iadul, prima definiție a iadului care ar trebui să o ai în minte este următoarea. Acolo unde Dumnezeu lipsește este iad. Acolo unde Dumnezeu nu-i prezent este iad. Îmi spunea o femeie, o zis, Cristi, eu la 2 săptămâni după nuntă, nici nu era gata luna de miere, am înțeles ce înseamnă iadul. Eu nu trebuie să ajung în foc ca să văd ce înseamnă focul. Prin soțul pe care l-am, prin nunta aceasta în care am dat un rateu fenomenal, mi-am dat seama că iad înseamnă să nu-L ai pe Dumnezeu în familia ta. Dragii mei, n-ați vrea astăzi să vină Iisus Hristos în familia noastră? Foarte mulți români și nu doar români au această impresie, trăiesc fără Dumnezeu aici, dar voi trăi cu Dumnezeu dincolo. Nu e adevărat. Înainte să mă căsătoresc, eu am vorbit cu soția, am ieșit de câteva ori la un restaurant, am mers la părinții ei și le-am spus că vreau să vorbesc în privința căsătoriei. Eu n-am ieșit în ziua nunții în stradă și am zis, orice fată, haideți la nuntă. Dragii mei, Biblia spune că nunta, Matei 22, va avea loc în cer. Logodna are loc aici, prin botez. Spune Pavel, v-am logodit, te-am logodit. Pe tine ca mireasă, ca logodică, te-am logodit cu mirele Iisus Hristos. N-ai vrea astăzi să înțelegi și să înțeleg că virusul păcatului te poate izola de Dumnezeu pentru veșnicie. Doamne, ai milă de noi în seara aceasta și dă-ne putere să recunoaștem, să ne recunoaștem starea. Dragii mei, familia care are un colț de cer aici va avea cerul întreg dincolo. Familia care are pe Iisus Hristos aici se va bucura de El o veșnicie. Eu nu pot să mă închei viața fără Dumnezeu și dincolo să mă aștepte Dumnezeu în prima secundă după moarte. 3. Coronavirus afectează o parte din oameni. Păcatul i-a afectat pe toți oamenii. Roman 5:12. De aceea, după cum printr-un singur om a intrat păcatul în lume și prin păcat a intrat moartea și astfel moartea a trecut. O altă traducere spune, s-a răspândit. Și vă garantez mai tare ca și coronavirus, asupra tuturor oamenilor din pricină că toți au păcătuit. Vreau să fac o subliniere ca să fiu înțeles de toți. Noi ne naștem în păcat, dragii mei. Psalmul 5:1-5, ne naștem virusați. Iată că sunt născut în
nelegiuire și în păcat m-a zămislit mama mea. Știi ce spun oamenii? Frate păstor, eu nu îmi schimb credința în care m-am născut. Vreau să-ți dau o veste tristă. Nu te-ai născut în nicio credință, te-ai născut în păcat. Am acasă, avem 5 copilași, al patrulea, Luca, știe să zică mama, tata, da și nu. Și l-am întrebat recent, tu ai făcut prostia asta foarte mare de aici, da? Tu ai făcut, eu știam că el a făcut, dar vreau să aud din gura lui. O zis nu. Dacă era născut în credință, spunea da. Dar pentru că a fost născut în păcat, dragii mei, și ascultați-mă, vreau să spun ceva foarte clar. Toți când ne naștem, ne naștem cu a treia dimensiune a noastră, Duhul mort. Sufletul e viu, trupul e viu, dar Duhul e mort, pentru că în Eden, în Eden, Dumnezeu spune lui Adam și lui Eva așa, în ziua când veți mânca din pomul acesta veți ori muri fizic? Nu. Ori murit din punct de vedere al sufletului? Nu. Pentru că suflet înseamnă rațiune, sentimente și voință. O murit din punct de vedere al Duhului, al comunicării cu Dumnezeu. Pentru aia Adam se ascunde cu Eva. Pentru că Duhul lor moare în momentul acela. În momentul când noi ne naștem, dragii mei, ne naștem cu Duhul mort. Mai fac o afirmație foarte adâncă. Iisus Hristos, pentru că s-a născut din Duhul Sfânt și Fecioară, s-a născut cu Duhul viu. Singurul care s-a născut în credință a fost Iisus Hristos, slăvit să fie numele Lui. Că nu poți să spui că Iisus mințea când a fost mic, dar a urcat fără păcat pe cruce. Nu e adevărat. Astăzi vreau să înțelegem, dragii mei, lucrul acesta. Oamenii spun, eu nu-mi schimb credința în care m-am născut. Ascultă-mă ce vreau să spun. Tu nu te-ai născut în credință. Toți ne naștem în păcat, dar nu toți murim în păcat. Tâlharul de pe cruce, dragii mei, se naște în păcat și moare în credință. Ăsta e idealul care poți să-l ai din viața aceasta. Cel mai frumos lucru. Ascultați Evrei 11 cu 13. Despre eroii credinței. În credință au murit toți aceștia. Știți că sunt oameni în care moare credința și sunt oameni care mor în credință. Evrei 13 cu 7. Aduceți-vă aminte de mai marii voștri care v-au vestit cuvântul lui Dumnezeu. Uitați-vă cu băgare de seamă la sfârșitul felului lor de viețuire și urmați-le credința. Ei s-au născut în păcat, dar au murit în credință. Dragii mei, vă dau o veste tristă și o cunoașteți. Încă nu există remediu pentru coronavirus. Însă vreau să vă dau o veste bună. Există vindecare și există remediu pentru virusul numit păcat. Doar că această vindecare nu se va întâmpla după moarte. Această vindecare se poate întâmpla doar între naștere și moarte, pentru că Biblia spune, oamenilor le este rânduit să moară o singură dată, după aceea vine judecată. Știți care e problema noastră? Ne este greu să recunoaștem că suntem infectați de acest virus al păcatului. Noi suntem conștienți că Iisus Hristos, dragii mei, pentru asta a venit în lume. Matei 9 cu 12, Iisus i-a auzit și le-a zis, nu cei sănătoși au trebuință de doctor, ci cei bolnavi. Bolnavi. Primul lucru care trebuie să-l faci în seara asta e să-ți dai masca jos. Apropo de coronavirus, dar o vorbesc metaforic, vorbesc spiritual. Noi toți avem, dragii mei, o mască noastră, a religiozității noastre. Și credem că dacă poate ne-am dat cu un parfum și miroase frumos la Chanel lângă noi, oamenii o să aibă o părere frumoasă despre noi. Am îmbrăcat frumos la costum și oamenii ne văd bine. Însă vreau să vă spun că este între noi astăzi cineva care se uită în interiorul nostru. Tu s-ar putea să ascunzi niște lucruri și spuneam într-o biserică, poți să ascunzi mizeria suprești, dar nu poți să-i oprești mirosul. Vine o zi, spune Biblia, dragii mei, când ce-am spus în șoaptă, se va auzi de pe acoperișul caselor. Acum, dacă eu am spus în șoaptă o apreciere despre unul din acești frași păstori, o să mă bucur că se va auzi într-o zi de pe acoperișul caselor. Dar dacă ai bârfit, ai clevetit, ai fost nemulțumit, ai făcut alte lucruri în șoaptă, vei fi bucuros într-o zi că se vor auzi de pe acoperișul casei? Dragii mei, mă uit la acest famen etiopian. Sunt atât de mișcat de mărturia acestui om. Omul acesta vine din Etiopia și vreau să îi dau o definiție acestui famen. Un sănătos bolnav. Un om sănătos trupește, dar bolnav sufletește. N-avea coronavirus. N-avea lepră. N-avea diabet. N-avea varice la picioare. Dar omul acesta a simțit că există în el o nevoie. A simțit că are nevoie de ceva.
Dacă avea nevoie, dragii mei, de aur, nu vinea din Etiopia până în Ierusalim, că știți ce făcea împărăteasa Candace, nu? Își dădea lanțul jos de la gât și le punea la el în palmă și ăsta îl băga în dulap. Păzea omul acesta toate finanțele din Etiopia. Omul ăsta nu a avut nevoie de aur sau de argint. Omul acesta a avut nevoie de altceva. M-am gândit, oare de ce nu l-a trimis Dumnezeu pe Filip când famenul a venit din Etiopia la Ierusalim? De ce l-a trimis pe Filip când famenul a plecat din Ierusalim la Etiopia? Știți de ce? A vrut să lase pe famen să vadă ce va alege din Ierusalim. Putea să aleagă multe lucruri, nu? Omul acesta, dragii mei, ajunge la un moment dat în templu și observă acolo că este un sul al cărții Isaia. Îl ia cu el și face un lucru pe care nu știu cine dintre voi îl va face în seara aceasta. Urcă în car și îi spune așa celui care conducea carul: încoace, am venit cu viteză, am venit la trap, acum mergem la pas. Vreau să mă urc în carul ăsta și acum să încep să citesc din surul acesta. Câți dintre voi, oameni, veți merge în mașină în seara asta și veți spune soțului să merg încet spre casă, pentru că vreau să văd dacă ce au spus tinerelul ăla e adevărat. Așa mișcat, dragii mei, așa nevoie avea omul ăsta de vindecare, încât o zis, vreau să citesc surul acesta. Capitolul 1, 2, 3, 5, 10, 20, 30, 40, 50. O ajuns deja la 53 și nu înțeles nimic. Și în momentul ăla se întâmplă ceva. Observă că lângă car aleargă un om care îi pune o întrebare. Ești bolnav? Nu. Înțelegi tu ce citești? Dragii mei, dacă omul ăsta nu și-ar fi dat masca jos a falsei religiozități, a superiorității, ar fi spus așa, dar e treaba ta? Cât aur ai tu acasă? Ce telefon ai? Ce facultate ai? Mi-a spus cineva din țară, nu vă spun cine. Tu mă înveți pe mine, bobocule. Filipe, ce-i cu întrebarea asta deplasată? Nu. Primul lucru, dacă vrei astăzi ca Evanghelia să pătrundă în tine și în mine, este să-ți deschizi inima în fața ei. Să recunoști și să recunoști, dragii mei, că sunt lucruri pe care nu le înțelegem în viața asta. Și vreau să vă spun ceva foarte apăsat. Dacă citești Biblia și nu o înțelegi, Dumnezeu va trimite oameni din lumea asta să-ți o explice. Dar dacă nu citești, nici nu o să vină nimeni să o citească în locul tău. Și pentru aia unii vor ajunge la judecată. Sau vor păți cum a pățit un prieten de-a meu, un frate păstor. Poate a fost la voi și a spus lucrul ăsta. A spus la noi la biserică. O zis, eram într-o biserică și țineam Biblia așa pentru că aveam microfonul în mână. Și o femeie la final mi-a zis, domnul pastor, cum v-ați permis să îndoiți Cartea Sfântă? O zis, eu așa mult o respect că nici măcar nu o ating acasă, de 20 de ani am acasă, nu o ating. Așa de mult o respect. Voi zâmbiți, dar să știți că e de plâns lucrul ăsta. Dragii mei, ascultați-mă ce vreau să vă spun astăzi. A respecta cartea asta înseamnă a o citi. Și dacă cineva vine și mă întreabă sau eu sunt gata să recunosc că nu știu, vreau să spun că Dumnezeu îți va vorbi prin omul acela. Atât de mult îmi place, dragii mei, de pasajul pe care famenul citea. Punctul central al Evangheliei. Isaia 53:5, Iisus era străpuns pentru păcatele noastre, zdrobit pentru fălădelegile noastre. Pedeapsa care trebuia să-ți dea ție moarte a căzut peste El și nouă ne dă pace astăzi. Și prin rănile Lui suntem tămăduiți. Adică spune Dumnezeu aici, dragii mei, și asta e mesajul Evangheliei. De la coronavirus se moare fizic, de la păcat se moare și fizic și spiritual. Dar am trimis pe cineva care n-a dat un litru de sânge pentru voi. O dat tot sângele ca să acopere omenirea întreagă. Și sângele ăsta în care putere și astăzi să curățească, să spele și să mai elibereze de păcat. Dragii mei, în momentul când eu cred în jertfa lui Dumnezeu, ascultați-mă, credința aceasta mi-aduce iertarea de păcate. Fapte 8:37, dacă crezi din toată inima, au zis Filip către el, se poate. Famenul a răspuns, cred că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu. Crezi și tu astăzi? Dragii mei,
În momentul când noi credem, se întâmplă ceva extraordinar. Și frații păstori care au luat multe mărturisiri pot să confirme lucrul acesta de la persoanele care au mărturisit asta. În momentul când mi-am mărturisit păcatul, în momentul când am decis să ies la lumină, să recunosc că eu sunt bolnavul acela, în momentul acela credința în Iisus Hristos și în jertfa de la Calvar mi-a iertat tot trecutul. Și apoi vin în fața bisericii și mărturisesc public această schimbare care a avut loc în mine. Iar după botez, dragii mei, spune Biblia că famenul și-a continuat drumul plin de bucurie. Am văzut o poză cu cei care au fost eliberați din spitalul din Wuhan. Primii oameni care au spus așa, am scăpat de moarte, am fost la un milimetru pe lângă moarte. Zâmbeau, erau bucuroși, cu flori în mână. Și am zis, Doamne, ce bucurie au oamenii aceștia și îi înțeleg. Dar vreau să vă spun, dragii mei, că bucuria omului mântuit întrece bucuria aceasta. Bucuria omului mântuit nu-i doar la eliberarea din baptistier, din spital, din biserică, pentru că noi știm că biserica este un spital. Bucuria omului mântuit se vede în fiecare zi, la fiecare oră. Și spunea David, după ce și-a mărturisit păcatul, după ce s-a confruntat cu iertarea lui Dumnezeu, neprihăniților, bucurați-vă în Domnul! N-ai vrea astăzi să spui, Doamne, vreau să-mi schimb viața. Dragii mei, dacă ai fost eliberat și dacă vei fi eliberat, urmează următoarea întrebare și continui mesajul. Cum să mă feresc de virusul acesta de acum înainte? Că nu-i suficient că am fost eliberat. Ce ar trebui să fac mai departe? Că de coronavirus oamenii se feresc prin izolare, prin purtarea măștilor, prin fel și fel de lucruri. Dar cum mă pot eu feri? Dacă până acum păcatul a fost un lucru în care am trăit în mod conștient și continuu, cum mă pot feri de acest virus ca să nu mai pătrundă în mine? Pentru că uitați-vă, dragii mei, cunosc tânăr în România care trei logotni ne-a rupt până acum și nu e o cinste lucrul ăsta, e o rușine lucrul ăsta. Diavolul știe că de când te-ai botezat până în ziua când vei avea nunta în cer, între logodnă și nuntă, te poate convinge să anulezi logodna. Iisus Hristos nu o să facă asta, El rămâne credincios, slăvit să fie numele Lui. Dar rămâne la tine această întrebare, vei continua să umbli lângă Dumnezeu? Să umbli cu Dumnezeu? Dragii mei, e necesar, dacă vreau să mă feresc mai departe de virusul păcatului, să trăiesc în sfințenie și credința care mi-a fost dată să o pun într-un vas curat. Îi spune Pavel lui Timotei, Timotei, păstrează credința și un cuget curat, pe care unii l-au pierdut și au căzut din credință. Dragii mei, vreau să vă spun astăzi ceva foarte important despre credință. Fiecare lucru din lumea asta are un loc în care își păstrează pentru o perioadă proprietățile. De exemplu, am mâncat astăzi cu familia o mâncare și vreau să mănânc și mâine din ea. Nu mă duc să țin mâncarea în stradă, că se strică. O pun în frigider ca să-și păstreze proprietățile pentru o vreme. Ai 50 de euro sau 100 de euro acasă, nu-i arunci în stradă, nu-i calci în picioare, pentru că se fac praf, îi pui în pormoneu să-și păstreze valoarea. Ai un costum sau o haină, da? O pui în dulap ca să rămâne călcată sau curată pentru data viitoare când vrei să o îmbraci. Dragii mei, exact la fel este cu credința. După ce am fost mântuit, eu trebuie să-mi păstrez credința într-un vas curat. Pentru că Biblia spune în Iuda 1:3, credința a fost dată sfinților, o dată pentru totdeauna. Adică Dumnezeu spune în seara aceasta, dacă decizi să trăiești în sfințenie, îți dau cel mai valoros lucru din lume, credința. Biblia spune că e mult mai scumpă decât aur. Un gram de aur e 40 de euro. Cât e un gram de credință oare? Niciodată, dragii mei, nu putem compara valorile eterne cu valorile materiale, să știți. Nu-i suficient că am primit credința, că am făcut botezul, am ridicat o mână, am ieșit în față. Nu! Vreau să spun ceva, diavolul cu toată armata lui va căuta să te contamineze mai departe, să te viruseze mai departe. Și atunci rămâne întrebarea aceasta, cum pot să trăiesc în sfințenie? În primul rând, caută părtășia cu oamenii care au fost vindecați, ca și tine, de virusul păcatului. Spune Biblia în Psalmul 16:3, sfinții care sunt în țară, oamenii evlavioși, sunt toată plăcerea mea.
Spune Biblia în Evrei 10:25, să nu părăsim adunarea noastră cum au unii obicei. Dragii mei, trăim într-o perioadă când cei mai mulți oameni merg la biserică doar când au nevoie, la binecuvântare sau la botez sau la mormântare sau la Paști și la Crăciun. Dumnezeu în seara asta caută creștini care să meargă la biserică între Paști și Crăciun și între Crăciun și Paști. Dacă eu vă spun că mă înțeleg grozav de bine cu soția mea, dar mă întâlnesc cu ea numai la Paști și la Crăciun, ce părere aveți despre mine? N-ai cum, ascultați-mă, poate sunteți aici elevi sau studenți, nu poți să fii olimpic la mate dacă stai în bancă cu un corigen la mate. Că nu ăla se va contamina de olimpiezile tale, ci tu te vei contamina de integralele lui nederivate cum trebuie. Și nefăcute cum trebuie, nerezolvate cum trebuie. Dragii mei, în momentul când am fost curățit de păcat, am fost mântuit, eu trebuie să caut lângă mine oameni cu care să mă însoțesc. Și asta este biserica, totalitatea oamenilor mântuiți, salvați prin credința în Iisus Hristos, care așteaptă într-o zi revenirea lui Iisus pe nori. Ai astfel de prieteni pe lângă tine, ai astfel de anturaj pe lângă tine. Spune Biblia la un moment dat că Duhul cel rău când pleacă și vine înapoi și găsește casa goală, caută 7 duhuri mai bune ca și el, așa-i? Am o întrebare, ce fel de prieteni ai? Care sunt prietenii cu care îți petreci toată ziua pe telefon, afară, la mall sau unde mergi? Vrei să devii un om mai sfânt, trebuie să ai prieteni mai sfinți ca tine lângă tine. Și spun, Doamne, ajută-ne la asta. Doi, vrei să trăiești în sfințenie? Ia cartea asta, citește-o și împlinește-o. Și spun, Doamne, ajută-ne la asta. Dragii mei, cartea asta îmi dă mie viață. Cartea asta mă va feri să mă mai îmbolnăvesc vreodată. Proverbe 4:13. Ține învățătura, n-o lăsa din mână, păstrează-o, căci ea este viața ta. Eu dacă vă recit ceva din Caragiale, nu mișcă pe nimeni lucrul ăsta sau din Eminescu. Dar dacă noi luăm cuvântul lui Dumnezeu, ăsta e cuvântul, dragii mei, în fața căruia Marea Roșie s-a despicat. Ăsta e cuvântul, ăsta e cuvântul lui Dumnezeu care a scris stăblile legii pe Sinai. Ăsta e cuvântul care a făcut pe oloci să sară în picioare și ăsta e cuvântul care are putere și asupra ta și a familiei tale. Am fost cu fratele păstor de la noi de la biserică într-o vizită, am început să facem vizite prin familii și am ajuns la o soră văduvă, cred că cel puțin de 15 ani singură. Și știți cum suntem noi tineri, dacă vezi că omul n-are telefon și laptop, înseamnă că se plictisește. Așa gândesc tineri, așa gândim noi. Și am zis, soră, iertați-mă, mi-e și greu să vă întreb, dar de 15 ani singură, aproape 24 din 24 în casă. Văduvă, copiii plecați departe, chiar nu vă plictisiți? Și o zis, frate Cristi, vreau să spun două lucruri. Unu, și vă rog să nu judecați până n-așteptați până la final ce spun. Unu, nu mă plictisesc pentru că în camera alăturată am 66 de canale. 66 de canale. M-am și gândit, cine bagă? Digi-ul, Telecom-ul? Cine bagă 66? Imi m-am gândit. O zis în 2019, în decembrie lucrul ăsta. Le-am reluat toate din ianuarie până în decembrie și acum sunt a doua oară la canalul Ezechiel. 66 de cărți are Biblia aceasta. N-ai vrea să-ți faci abonament la cartea asta în această zi? Dragii mei, mi-a mai spus femeia asta încă un lucru și au zis, frate Cristi, să nu mai spui că sunt singură. Că atunci când mă pun jos pe covorul ăsta lângă pat și am văzut un covor bătătorit la ea în casă, coboară Dumnezeu aici în casa mea. Nu sunt singur, îl am pe El și am totul. Dar cum îl am pe El? Citesc ce vrea să-mi spună. Dragii mei, mulți oameni pe care îi întâlnim se mulțumesc. Mă zice, eu nu sunt ateu. Dar să știi cum un verset din Biblie citesc și eu pe zi. Că doar nu o să mă culc așa un ateu, mă culc seara și nu mă citesc din Biblie. Îți dau o veste foarte tristă. Dacă citești un verset din Biblie pe zi, îți trebuie 85 de ani să citești cartea asta. Vreau să vă întreb, să vă pun o întrebare. Dacă mie îmi trebuia 85 de ani să fac permisul, la ce vârstă conduceam mașina? Dragii mei, nu pot să respect regulile de circulație dacă nu cunosc regulile de circulație. Când polițistul mă oprește, nu pot să-i spun, domnul polițist, eu am crezut că trebuie să depășesc pe linie continuă, nu pe aia întreruptă. Ce o să zică? Îmi cer scuze că nu, te-am oprit, așa spune. Nu-i vina mea că tu nu știi regulile. Dragii mei, ce scuză vom avea în ziua judecății că Dumnezeu ne-a trimis cartea asta? Dacă eu vă spun că o iubesc pe soția mea și când îmi trimite mesaje, eu nu îi le citesc, ce spuneți despre mine? Păi, dragii mei, dacă îl iubesc pe Dumnezeu, spune Biblia, dacă mă iubiți, veți păzi poruncile mele.
Eu ca să păzesc poruncile lui Dumnezeu, eu trebuie să cunosc poruncile lui Dumnezeu. Uitați-vă că oamenii au timp de horoscop. Iertați-mă, o să fiu foarte direct în următoarea propoziție, sper să nu vă supărați pe mine. Dacă eu aș spune despre cineva de aici că este taur sau berbec, ce-ați spune despre mine? Cine l-a chemat și pe ăsta, mă, să ne facă de râs evanghelizarea, să ne facă praf seara asta? În fiecare dimineață la Antena 3, 1 Pro TV, îți spune că ești berbec și tu spui mulțumesc, mă simt foarte bine. Ești taur. Dragii mei, dumneavoastră zâmbiți, dar vreau să vă spun că ocultismul în ziua de astăzi a atins cote alarmante. Diavolul prin horoscop îl coboară pe om la statutul de animal. Dumnezeu prin Biblie ne ridică la statutul de copii al lui Dumnezeu. Pentru asta iau cartea asta în fiecare zi. Fă-ți rost de o Biblie. Fă tot ce poți să iei cartea asta. Îți va schimba viața. Mi-a scris cineva într-o zi și a zis, de Cristi, vreau să-mi dai și mie o Biblie. Și am spus, n-am acasă o Biblie în pus, am vreo 3 sau 4 pentru noi, îmi cer mult, ar trebui să am tipografia acasă dacă ar fi să dau la toți. Dar uite, îți dau și am dat adresa pe internet, cea mai ieftină Biblie care am găsit-o rapid pe Google, 30 de lei. 30 de lei? Foarte scumpă. Dragii mei, un pachet de țigări, nu fumez și n-am fumat, dar m-am interesat. Un pachet de țigări costă 17 lei, 50, 18 lei. Bine, mai costă și Orbitul foarte mult, că trebuie să-l mergi după aceea. Mai ales dacă tu, părinții spocăiești și tu vezi în, știi? Și știu lucrurile astea foarte bine, că le avem la mărturisire. Nu-i înșel pe părinți, te înșel pe tine însuți. Dar un pachet de țigări, e ieftin sau scump? Puneți-vă voi întrebarea. Biblia asta, 30 de lei e scump, așa-i? Păi pachetul ăla de țigări fumat o dată pe zi, un pachet, ascultă-mă ce spun, îți micșorează viața cu 10-15 ani. Și tu plătești pentru micșorarea vieții. Cartea asta îți lungește viața pentru veșnicie. Nu merită să o iau la mine acasă? Să o citesc? Vrei să te păstrezi curat? Vreau să mă păstrez curat? Trebuie să citesc Biblia. 3. Ce să mai fac? Trebuie să mă rog în fiecare zi. Dragii mei, poate vi se pară lucruri simple. Ascultați-mă, noi, și penticostale, și baptiștii, și ortodoxi, nu cu lucrurile complicate avem treabă, cu alea simple avem treabă. Vreți să vă spun că mai puțin de 10% din oamenii din biserică citesc Biblia în fiecare zi? Vreți să vă spun că sunt tineri care caută Estera până Apocalipsa și nu o găsesc? Și apoi vin fratele, avem divorț în familie. Păi cum să n-ai divorț, omule bun, ascultă-mă ce vreau să spun astăzi. Din păcate în România, încă se iau permise auto pe bani. Eu n-am făcut lucrul ăsta și nici soția mea nu l-a făcut. Dar dacă eu presupunem că aș fi luat permis auto pe bani, care dintre voi veniți cu mine până la București și eu să fiu șofer acum? Nimeni. Și atunci tu ca și fată și ca băiat, de ce mergi în căsătorie cu unul care n-a citit regulile de circulație ale celui mai greu drum din univers, drumul vieții, unde ai nevoie să fii atent la fiecare pas? Doamne, lasă cuvântul tău să stăpânească din belșug în inimile noastre. Nu? Și apoi, deci Dumnezeu îmi vorbește, dar și eu vorbesc cu El prin rugăciune. Dragii mei, dacă am fost la medic, de exemplu, am fost operat de 2 ore în viață, eu din momentul când am ieșit din spital, am mai ținut legătura pentru o perioadă cu medicul respectiv, am venit din nou la analize. Mai ales dacă a fost o boală acută, cum e păcatul, tu trebuie să ții legătura cu medicul și mântuitorul tău în fiecare zi. Pentru că tu trăiești într-o lume contaminată și ai mereu nevoie să vorbești cu El. Ai stat de vorbă astăzi cu Iisus? Ai stat de vorbă astăzi cu Duhul Sfânt? Să-L simți mai aproape de tine. Dragii mei, rugăciunea este cheia care deschide cerul. Nu știu care sunt problemele care le ai. Trăim o vreme când vrem să se roage alții pentru noi. Uitați-vă la Daniel, îl admir pe omul acesta. Ajunge în fața gropii cu lei și nu spune, împărate, stai un pic să sun la 5 proroci să văd cum îți le iei din groapă. De la circ sau din pădure? Să mă informez un pic. Stai un pic să mă duc la biserică, că eu n-am curajul să cobor în groapă, nu. Daniel coboară în groapă și nu spune Biblia că s-ar fi rugat în timpul nopții. Că în vreme de criză cine are cash, n-are probleme cu criza. În vreme de criză spirituală, cine are rugăciune în cont și post și umblare cu Dumnezeu, are biruință. Dragii mei, Daniel a umblat cu Dumnezeu când totul i-a mers bine și Dumnezeu umblă cu Daniel când totul îi merge rău. Foarte mulți oameni ajung în impas, în spital. Doamne, unde ești? Dumnezeu spune, acolo unde m-ai lăsat când aveai 2000 de euro salar pe lună și nici nu mă băgai în seamă.
Acolo sunt. Uitați-vă, dragii mei, că împăratul în patul lui n-are somn noaptea, e stresat. Dacă o mamă cu 10 copii nu are somn, o înțeleg. Că mama mea au crescut 9 copii, trebuie să pui 30 de porții de mâncare a doua zi pe masă. Dar spuneți-mi, împăratul ăsta, ce grijă avea că n-are somn? Vă garantez că avea cea mai bună saltea din ținutul acela, cel mai bun pat, granit pe jos, ce vreți voi. Dar toate astea fără Dumnezeu îți ia somnul. Dar când îl ai pe Dumnezeu, o spus salmistul, eu mă culc și adorm în pace, căci Tu, Doamne, îmi dai liniște de plină în locuința mea. Eu vreau să vă spun, dragii mei, Daniel în groapă a fost mai liniștit decât împăratul în patul lui. Asta spune Biblia, nu eu. Și mere împăratul și spune, Daniele, a putut Dumnezeul tău care îi slujai odată pe an să te scape? A putut Dumnezeul tău care îi slujai necurmat să te scape? Veșnic să trăiești, împărate. Dumnezeul meu a trimis pe îngerul lui, care a închis gura leilor. Și am o întrebare grea, pentru unii, ușoară pentru alții. Îngerul ăsta nu mai putea sta un sfert de oră. Unde s-o grăbi? De ce când Dumnezeu, dragii mei, când împăratul scoate pe Daniel din groapa cu lei, de ce Dumnezeu îl cheamă pe înger de acolo? Pentru că după Daniel a venit cineva care chiar avea nevoie de înger. Psalmul 34:7. Îngerul Domnului tăbărește numai în jurul celor care se tem de Domnul. Vor veni momente grele în viața ta. Coronavirusul va fi zero, ascultă-mă. Vor veni momente dificile. Și dacă ai trăit cu Dumnezeu când totul ți-a mers bine, Dumnezeu va veni lângă patul tău la spital când îți va merge greu. Slăviți să fie numele Lui. Și închei cu ultimul punct. Cum să trăiesc în sfințenie, cum să trăiesc cu Dumnezeu? Ce să mai fac? Dă-le și altora rețeta vindecării. Nu fi un om egoist. Du-te acasă și scutură-l pe cel de lângă tine care trăiește în imoralitate, în pornografie, în minciună. Și spune, în seara asta a fost vindecat de cel mai puternic virus. Du-te și fii o lumină. Spune Daniel 12:3, dragii mei, e versetul meu preferat din Vechiul Testament. E versetul care mă face să las 5 copii acasă de 4, 5, 6 ori pe săptămână uneori. Și să merg mai departe. Și ar trebui să fie și versetul tău care să te motiveze. Cei înțelepți vor străluci ca strălucirea cerului. Și aici e frumusețea. Și cei ce vor învăța pe mulți să umble în neprihănire, vor străluci ca stelele în viac și în veci de veci. N-ai vrea să fii o lumină de astăzi? Uitați-vă câtă beznă e în jurul nostru. Uitați-vă ce panică e. Toți oamenii se gândesc, mă duc și golesc liderul. Și dacă ești bolnav, cât poți din mâncarea care ți-ai pus-o deoparte să o mănânci? Nici un doctor nu poate vindeca un medic, un pacient care nu recunoaște că e bolnav. Am fost un anul trecut de un băiat din Germania. Nu o să-i spun numele. Și omul acesta, băiatul acesta, mi-a zis, frate Cristi, a fost o vreme când am fost și eu în biserică. Dar n-am vrut să recunosc că sunt bolnav. M-am dus la păstor și am spus, faceți-mi botezul că vreau să mă însor. Și am făcut botezul ca să mă însor. Dar până la urmă nu m-am mai însurat și am plecat înapoi în lume. Sunt dintr-o familie cu 12 copii, toți frații ai mei, toți 11 frații ai mei sunt în adunare, sunt cu Dumnezeu. Eu am plecat în lume. Frate Cristi, te-am sunat să spun că am 4 tentative de sinucidere și sper că a 5-a să-mi iasă, că 4 am ratat. Te-am sunat să te întreb, crezi că mai este vreo șansă pentru mine? Ce ar trebui să fac? Și am zis, ia cartea asta, citește-o și apoi sună-mă din nou. Dacă cartea asta nu-ți va schimba viața, eu mă las de predicat, eu mă las de ceea ce fac. Bineînțeles, dacă e sincer și accepți că ăsta e cuvântul pentru tine, nu pentru altul. A trecut un an de zile. Vreau să vă spun că tânărul acesta, dragii mei, e cel mai bun bucătar pe care eu personal îl cunosc. 30 și ceva de hoteluri din Europa l-au declarat cel mai bun bucătar cu care lucrează. Nu pot să vă spun că se transmite live câți bani câștigă pe lună.
E vorba de mii de euro. Mi-au arătat mușchi de la mână, de la tigăi. Nu a făcut culturist niciodată în viață, de la tigăi numai mușchi. Știe să facă mâncare la oricine. Au ajuns să iau 8 droguri pe zi amestecate. Linie, cum spun cei care cunosc domeniul ăsta. Și au zis, frate Cristi, n-am bucurie și n-am fericire. Mi-au arătat poze cu banii care avea împrăștiați pe pat. Și au zis, vezi, mulți din biserică, din biserici ar vrea să aibă banii ăștia. Habar n-au că banii ăștia nu dau fericirea. Mulți tineri din România ar vrea asta, nu dau fericire. Dragii mei, știți ce a făcut băiatul acesta? A luat Biblia și în fiecare zi o oră jumătate o citit din ea. Într-un an de zile s-a hotărât ca toți banii care îi câștigă să-i dea la săraci și a cumpărat numai șosete în anul acela. S-a citit Biblia de 5 ori într-un an. Anul s-a terminat în ianuarie 2020. A luat un avion, a mers într-o biserică din Bucovina că a auzit că este stăruință după Duhul Sfânt. A intrat la stăruință după Duhul Sfânt și când vrea să se roage, Duhul Sfânt i-a dus aminte. De toate viciile au scăpat, au fost eliberat în afară de țigări. De țigări nu putea să se lasă nici cum. Și i-a spus, Domnul, ai țigările în mașină și nu pot să-ți dau o valoare câtă vreme mai este o pată pe paharul tău. Fac o paranteză, cea mai bună mâncare din lume pusă într-o farfurie murdară nu curățește farfuria, ci mâncarea se strică. O mers la mașină, o luat țigările și le-o strâns și le-o aruncat în tomberon. Și-o zis, Doamne, de astăzi, 100% pentru Tine. O intrat în biserică și Dumnezeu l-a botezat cu Duhul Sfânt. O mers la hotel, că era cazat la hotel și s-a rugat încă câteva ore în alte limbi, în cameră. O venit cu mine și cu fața strugareu prin țară la câteva evanghelizări. Și m-am uitat la el. Alții stăteau pe telefon în timpul cântării. Mă bucur că aici n-am văzut oameni care să fie deconectați la sursă. Dar omul ăsta plângea în timpul cântărilor, în timpul rugăciunii, avea lacrimi pe față și l-am întrebat la final, omule, de ce plângi? Și-o zis din două motive. Unu, plâng pentru că Dumnezeu m-a vindecat, că m-a dat bucuria mântuirii și că ăia 15 ani care i-am petrecut în lume, Dumnezeu i-a șters. Și-o zis, mai plâng pentru ceva. Mi-aș dori să fie maică-mea în viață. Zice, Cristi, veneam la ora 4-5 dimineața de la discotecă și maică-mea era pe genunchi. O zis, după 4 ani de rugăciune, de stres, că cineva din familie e în discotecă, a murit. O zis, Cristi, cred că eu am băgat-o cu mâna mea în mormânt. O zis, frate Cristi, dai să mă ce bucuroasă ar fi maică-mea să mă vadă vorbind în alte limbi. Să mă vadă în biserică. Cu gândul ăsta a murit. L-a ridicat în picioare într-o biserică de 700 de oameni prezenți în județul Timiș. Și am zis, uitați-vă la băiatul ăsta. 4 tentative de sinucidere și Dumnezeu l-a iertat. 8 droguri pe zi și Dumnezeu l-a iertat. Pentru că a recunoscut că deși poți să ai bani, poți să fii sănătos fizic, cancerul ăsta, virusul păcatului, te poate ruina cu totul. Și am pus o întrebare în seara aceea. Nu știu dacă s-o pun și în seara asta. Este cineva aici cu mai mult de 4 tentative? Sau ca și el cu 4 și am fost 100% sigur că n-are cum să fie. Și am ajuns acasă și am intrat pe WhatsApp. Și îmi scrie o femeie căsătorită. Domnul Cristi, și eu am 4. Și sper că a 5-a să-mi iasă. Eram la balcon. Mi-a fost rușine să ies în față. Mi-a fost rușine să ridic mâna. Nu pot să iert. Am făcut păcate groaznice, nu pot să iert. Oameni buni, și femeia aceasta, și el, sunt mântuiți astăzi de Dumnezeu. Că Dumnezeu astăzi încă are putere să lucreze. Vreau să cântăm o cântare la final. Și cântarea spune de ești trudit și ți-e grea povara, nu vrei chiar astăzi să te ridici și faceți rugăciune, eu rog să iasă în față. Știu că suntem aglomerați, dar știu că dacă ești cu adevărat bolnav, faci ceea ce a spus Iisus, a spus Iisus Hristos, treci în mijloc. Sunt aici 6 oameni ale lui Dumnezeu care se vor ruga pentru tine. Dacă vezi în inima ta că încă există păcat, încă există virusul ăsta și nu ai siguranța mântuirii,
Te invit în timpul cântării să vii aici în față, să stai în picioare și noi vom merge și ne vom ruga pentru tine. Pentru că între noi, dragii mei, astăzi este medicul Universului, Iisus Hristos. Mă rog să se mai scrie nume în cartea vieții în seara aceasta. Asta e predica care am primit-o de la Dumnezeu aseară. N-am apucat să o șlefuiesc, n-am apucat să o fac cum aș dori să fie. Nu sunt un predicator mare, sunt un simplu copil, dar tatăl meu ține în mână Universul. La 14 ani jumate eram acolo unde tinerea în spate, ultima bancă la balcon într-o biserică din Arad. Și n-am mai văzut pe nimeni de plâns. Am dat oamenii la o parte și am venit în față. Și acum 18 ani vreau să vă spun că am fost vindecat de virusul ăsta. Și Dumnezeu m-a binecuvântat cu o soție la fel vindecată, cu copii care învață psalmi. Și avem acasă un colț de rai. Și sperăm că vom avea raiul întreg dincolo. N-ai vrea astăzi, dragii mei, famenul ăsta au făcut poate sute de kilometri, 3000 de kilometri au făcut omul ăsta. Și ție ți-e greu poate să cobor 10 scări. Nu pentru mine o faci, pentru Dumnezeu. Eu știu, mie nu mi-e frică, oameni buni, ascultați-mă, mă întreba cineva, ce frică ai în viața asta, coronavirus, cancer? Nu, cea mai mare frică e să nu mai am lacrimi în ochi. Cea mai mare frică e să vin la biserică și să nu mai miște nimic. Cea mai mare frică e să mă prindă păcatul așa de tare încât să aud predici și să zic, ce strigă și asta, mă? Asta e cea mai mare frică care o am. Cea mai mare frică care o am, oameni buni, să n-ajung să fiu un barcă fără Iisus. Eu vreau în barca mea să fie Iisus Hristos. Nu vrei și tu? Ne ridicăm în picioare. Cântăm această cântare, piano. Și dacă este cineva care vrea să ne rugăm pentru el, care vrea să înceapă o viață nouă, tineri, adolescenți, familiști, vino aici în față. Dumnezeu te cheamă.